jos. Lu și Cedi au intrat legați la ochi, fără să știe unde sunt sau ce urmează. Și din momentul de față, dacă stați aici 10 zile, o să câștigați 10.000 de euro. Te pup, ce faci, mă, pe afară? Te pup, sora noastră. Vă cunoașteți? Te-am văzut doar... Acum ai ocazia să mă vezi și în realitate. Doamne, sincer, nu mă așteptam. Deci, efectiv a fost... De ce? Adică, ce treabă avem unul cu celălalt? Eu, sincer, nu l-am cunoscut niciodată, nu m-aș fi așteptat nici în vârful capului să-l văd vreodată în viața mea, efectiv. Eu pe Lu o știu, având în vedere că eu stau toată ziua cu telefonul în mână, stăteam. Că acum nu mai am telefon și credeți-mă, e real absolut tot. Wow, mă, să moară familia mea. Sunt bani reali? Da. Nu, sora noastră. Păi și ce, nu putem să dăm asta doar să luăm? Păi ba da, dar nu puteți să ieșiți. Dacă ieșiți înainte de cele 10 zile, ați pierdut challenge-ul. Hai, frate, că avem treabă, bă. Gata, sărbuna, Doamne ajută. Avem mâncare. Acum dați-mi telefoanele Ce telefon zbâr care are husă de la Mobilbox? Uite, poftim, amice. și din momentul de față, challenge-ul